Oameni cu chipuri disperate. Din ochi li se vede frica. Împietriți de durere și blocați într-o realitate pe care nu și-ar fi imaginat-o niciodată. Un fel de apocalipsă care a secerat vieți și a curmat destine. Zeci de familii își plâng copiii, zeci de salvatori au coșmaruri noaptea, zeci de doctori care nu-și pot șterge din minte. Ce ironie a sorții! Exact la acest vers de parcă a fost predestinat, un cerc de foc transformat în blestem avea să-i aducă pe acești tineri la porțile infernului. Cinci minute mai târziu, sute de tineri aveau să alerge din calea văpaielor care le amenințau viața. Toți fugeau din calea buretelui fonic care ardea necontenit. Imediat focul se propagă pe tavan. Oamenii urlă de disperare, se calcă în picioare în drumul către unica ușă de evacuare. Mulți leșină, mulți sunt târâți de cei care mai au un dram de luciditate. Și la un moment dat un urlet avea să-i aducă la disperare pe săracii tineri. Bucăți din plafon se desprind și cad peste oameni. O rafală de foc și fum îi face captiv pe oamenii paralizați din cauza fierbințelii. Aerul e irespirabil. Îi arde pe sărmanii oameni prăbușiți, unii peste alții în ușă. Cei care au apucat să iasă încercau să-i salveze și pe cei rămași. Un martor salvat din infern își aduce aminte doar o voce stridentă răsărită în haosul și marea de disperare. Luați-i mai întâi pe cei de deasupra! Nimeni nu poate înțelege ce e în sufletul acestei fete. Chiar lângă ea, medicii se chinuie să-i salveze prietenul. În momentul în care sunt surprinse aceste imagini, încă mai spera. După câteva minute, o vedem în altă postură. Medicii n-au putut face nimic pentru prietenul ei. Flăcările au mai adunat o victimă. În apropiere de clubul morții, tinerii rememorează fiecare secundă a tragediei. Povestesc fără să realizeze exact ce s-a întâmplat. Au rămas mulți în urmă? Nu știu să zic cât au rămas. Rămăseseră vreo 50, 60. Dar cum să-i ceri unui om care a ieșit din iadul flăcărilor să-și numere prietenii pierduți? Detaliile nu sunt clare, dar fiecare încearcă să dea lămuriri. Foarte mulți oameni. Niciodată n-am văzut așa ceva. E oribil. Erau peste 80 de oameni care țipau și erau plini de răni, sânge, morți. Mărturia acestei tinere e de-a dreptul incredibilă. Ar fi trebuit să fie la concert. Am avut noroc pentru că nu am putut să fac schimb de tură la muncă și nu am mai apucat să vin. Altfel, probabil eram și eu aici sau... Pe cei care au scăpat din clubul morții, imaginile dezastrului îi vor urmări tot restul vieții. Ar fi putut fi mai rău. Solidaritatea a fost însă cuvântul cheie azi noapte. Medici, asistente medicale, infirmiere au venit voluntar de acasă pentru a le asigura asistența de urgență celor peste 180 de răniți. A rămas cu un număr. Ce s-a întâmplat pe cine? Un număr. Cine? Arhitect, doctor. Câți ani are? 34. Și ce s-a întâmplat? Da, a fost la concert acolo. A rămas cu un număr 1630. Disperare este tot ce a rămas în sufletul părinților care și-au pierdut copiii în noaptea de iad. Cruntă zile este dat să trăiască. Trebuie să-și recunoască fiii și fiicele aduși la Institutul de Medicină Legală. 27. O cifră în spatele căruia se ascund tot atâtea destine frânte. Între ele, chitariștii trupei Goodbye to Gravity, Mihai Alexandru, alături de iubita lui și Vlad Țelea, care tocmai devenise tată. Printre victime era și un băiat de 15 ani. 3 dintre morți nu pot fi identificați decât prin analize ADN.
Culmea, tragedia s-a întâmplat fix în weekendul în care se sărbătorea Halloween-ul, sărbătoare celebră pentru costumele cu scheleți, vrăjitoare, morți și alte lucruri menite să producă groaza. O ipoteză șocantă a circulat toată ziua în mediul online. Zeci de postări menționează faptul că anul acesta se sărbătorește al 666-lea Halloween, numărul fiind cunoscut ca fiind unul satanic. Mai mult, la ora la care Clubul Groazei a fost cuprins de flăcări a fost 22 și 26 de minute. La un simplu calcul, îl putem rezuma simplu la 6-6. Mai mult, dacă aplicăm regulile numerologiei și din data la care s-a întâmplat tragedia reiese exact același număr, 66. Iar coincidențele stranii nu se opresc aici. În urmă cu o săptămână, pe pagina de Facebook a clubului colectiv, un tânăr a postat următorul mesaj: explodează. Chiar dacă nimeni nu l-a luat în seamă, după incident oamenii au început să-și pună întrebări. Întâmplări stranii sau pure coincidențe, nimic nu a prevestit cu adevărat infernul care avea să se întâmple.